Conducerea prefecturii NAM se află în grafic în ceea ce privește realizarea calendarului de pregătire a alegerilor locale din 5 iunie, din punct de vedere tehnic. Instituția prefectului continuă să-și îndeplinească atribuțiile de organizare a alegerilor locale la nivelul județului, astfel încât cei 470.116 de alegători să-și poată exercita dreptul de vot în condiții de legalitate și normalitate. Astfel, de la declanșarea acestei activități și până în prezent, au fost ascunse etapele prevăzute în calendarul alegerilor. Prin ordinea prefectului a fost stabilită Comisia Tehnică Județeană și grupul tehnic de lucru la acestea, au fost numerotate circumscrisile electorale municipale, orășenești și comunale, a fost stabilită dimensiunea ștampilelor care vor fi folosite la alegerile locale și a fost stabilit de asemenea numărul de consilieri județeni și locali. S-a stabilit dimensiunea ștampilelor cu care votează alegătorii, s-a semnat contractul cu firma care va tipări buletinele de vot, au fost completate birourile de circumscripție electorală la nivel județean și local. Prin tragerea la sos de la Tribunalul Neamț au fost desemnați cei doi magistrați din componența biroului electoral județean, precum și președinții și rochitorii acestora de la birourile electorale de circumscripție municipale, orășenești și comunale. Ulterior, toate birourile electorale fiind completate cu reprezentanții partidelor politice. A fost întocmită documentația și au fost achiziționate și predate ștampile birourile electorale de circumscripție. Respectând procedura de achiziție publică, a fost stabilită firma și s-a semnat contractul de tipărire a buletinelor de vot. De asemenea, la solicitarea instituției prefectului, primarii au emis dispoziții pentru stabilirea locurilor speciale de afișaj electoral, care au fost centralizate la nivelul instituției. Conform procedurilor, s-a solicitat autorităților administrației publice locale transmiterea de informații cu privire la numărul de cabine ce se vor amenaja în fiecare din cele 486 de secții de votare. A fost realizată instruirea secretarilor consiliilor locale cu atribuții în pregătirea tehnică a scrutinului din 5 iunie și au fost stabilite împreună cu primăriile locurile de afișaj electoral și numărul de cabine de vot din cele 486 secții de vot câte vor funcționa în ziua alegerilor. Totodată, instituția prefectului a organizat o întâlnire cu primarii și secretarii comunelor, orașelor și municipiilor din județ, precum și cu serviciile publice deconcentrate cu responsabilități în alegeri, pentru a se face cunoscute sarcinile ce revin potrivit legii, în vederea organizării și desfășurării în bune condiții a alegerilor parlamentare. Reprezentantul Guvernului în teritoriu speră ca alegerile locale din 5 iunie să se desfășoare în cele mai bune condiții. Pentru scrutinul din 5 iunie, Guvernul a alocat 350 de milioane de lei de la bugetul centralizat, sumă ce va fi folosită pentru retribuția primită de membrii comisiilor electorale și a celor 180 de operatori tehnici.